lupinele? Da, ci că sunt 4. Avem și la mâna a doua, să știți. Ce înseamnă? Rusești, cehești. Și o armă foarte bună, să știți, nimeni nu s-a plâns. Chiar nu vedeți că vă prindeți în plasă în minciunile pe care le spuneți? Să știi că eu n-am pus mâna niciodată pe un lucru care să nu fie al meu. Cum merge cu pompa? A, păi tu nici nu te-ai apucat încă? Hai mă, nu te spăra. Hai mă, grasule. Dar de ce ai omorât? O să încerc să fiu cât se poate de exact.